Delegația chineză a făcut o vizită în România pentru a se documenta, fapt care denotă interesul ambelor părți pentru procesul de privatizare a combinatului. Companiile chineze și-au arătat interesul pentru preluarea rafineriei Arpechim de la OMV Petrom, Ministerul Economiei asigurând partea chineză de sprijinul său în facilitarea negocierilor privind funcționarea integrată a combinatului Olchim cu rafineria de la Pitești. Intenția chinezilor e privită cu optimism de cei care încă mai sunt angajați la Pitești. Despre intenții noi știam, pentru că au fost aici o delegație de chineză destul de numeroasă, au fost încântați și noi am fost încântați că interesează și rafineria și în primul rând rafineria și într-o discuție cu domnul Gerea încurajează ideea unei colaborări la modul serios cu chinezii. Deocamdată ne bazăm decât pe declarațiile care se dau la televizor. Vom merge la Vâlcea acum ca să vedem care sunt pașii care se vrea să parcurge. Dacă, cum a spus mai devreme, speranța moare ultima și ce ne dorim noi cu toții ca activitatea de aici de la Pitești, la Vâlcea, incluzând rafineria, Semnarea scrisorii de intenție se înscrie în procedura demarată de administratorii judiciari împreună cu Ministerul Economiei pentru toți investitorii interesați de privatizarea Olchim. Dintre toate intențiile, cea a chinezilor pare cea mai serioasă, mai ales că aceștia s-au arătat mirați că la Arpechim, cel puțin, nu au găsit mormane de fier vechi, ci instalații perfect funcționale aflate în conservare.